astăzi ne vom juca Brawl Stars în trofee foarte mari, din cauza că eu am făcut 1010 trofee pe Edgar. Deci, în episodul de astăzi este posibil să dau rage, este posibil să nu dau rage, este posibil să câștig sau să pierd. Înainte de toate știți voi și aveți de făcut, dați un mare like, activați clopoțelul și dați un subscribe pentru că ăla este cel mai important. Și hai să trecem direct să dăm câteva meciuri și să vedem dacă chiar este atât de greu la trofeele acestea și dacă nu o să ne putem descurca. Bun. Foarte frumos, deci eu sper să ne descurcăm bine, adică să nu fie riscuri. Ok, văd că am un Witch Shelly în echipă. Ok, am primit o notificare, m-am și speriat, doamne. Fițar iPhone, ok, bun. Sper să nu... Ok, văd că avem adversari destul de mari, adică au semnul întrebării, nu știu cine este, cine sunt. Deci o să fie o mică mare problemă aceasta, pentru că nu știu cine sunt, cum joacă și de ce joacă, dacă știți voi ce zic. Bun, deci ăștia sunt foarte, foarte buni, după părerea mea. Sper să nu vină ăștia pe mine. Bun. Deci oamenii ăștia care joacă aici sunt de alt nivel, părerea mea. Și cred că asta e și părerea voastră. Bun. Da. Wow. Ok. Este destul de greu în trofeele astea, adică foarte greu. Nu știu de ce spun asta, pentru că vă dați și voi seama, dar ca o paranteză este foarte greu. Eu stau doar pe boșuri, efectiv nu atac. Chiar dacă am ultimata super încărcată, adică full încărcată, nu super încărcată, nu am să atac din cauza că este posibil să dau fail. Bun, ai de viața mea. Fițar bazete să fie. Aoleo. Bun. Văd că Shelly asta nu știu ce vrea să facă încă. Cred că are treabă cu zona aia sau ceva. Bine că pui X, știi? Și dai și clov, ca să vezi cât de trolăriță ești sau ce vrei să ne arăți acolo. Nu m-aș duce, deci nu m-aș duce acolo, pentru că e periculos. Ce v-am zis, fraților? Ce v-am zis, ca să ziceți, bă, nu v-am zis, dar v-am zis că e periculos. Wow. Păi dacă stăm așa cu aia de 10 power, cu Shelly de 10 power, nu mai avem noi șanse. Când o zbura, oricum mai câștigăm. Când o zbura, hai că gramatică, bă, adică vorbire gramaticală, direct, hai că le am, dacă e măcar am luat cu 2, adică e de 3, vai de capul meu, păi de ăștia nu treci, mama am răgușit rău, de ăștia nu treci în viața ta. Ok, facem pentru sezon box, după cum se vede aici. Avem win streak. Bă, deci răgușesc. Cum se face că mereu răgușești pe... Bă, nu mai știu să vorbesc. Răgușesc pe clipuri. Cum se face? Bă, deci nu știu cum se face, că mereu răgușesc pe clipuri și... Deci chiar nu știu. Deci chiar nu pot să înțeleg de ce eu răgușesc. Bun, Cordelius ăla se duce pe treaba lui, iar eu mă duc pe treaba mea, pe power. Actually mă duc la bătaie. Aoleu, ce și-a dat Lilia asta gadgetul. Și asta o să fie o mică mare problemă pentru noi. Bun, eu zic că este destul de OP, sunt destul de OP aceste trofee sezon boxuri, pentru sezon boxuri. Vreau să zic că avem și un spectate. N-am să-mi dau acum scotul pentru că nu sunt pe cale de moarte, dar aștept să văd ce vrea Leonul ăsta de la mine și ce vrea. Mamă, bine că-ți dai clona. Fii real tu să fii de Leon obosit. Da. Cordelius, te rog frumos. Olo. În 8 secunde vine, 7 secunde vine, 6, 5, 4, 3, 2, 1. A venit moartea. Fugi. Da, n-a venit nimeni. Pa de aici. Pa. Nu mai vreau să vă văd în viața mea. În viața mea nu vreau să vă mai văd. Deci, scotul, am mâna pe el, în caz de orice îi dau. Am mâna fix lângă scot. Imediat îi dau. Team, na. Ok. Îi dau săgeata asta ca și team, nu știu. Zic eu că ceva gen, ok. Nu știu de ce, dar... Bă, dar nu dau în tine, ești nesim. Da, am văzut ce time faci.
Am văzut ce ai de viața mea. Foarte amuzant, nu? Mori acolo pe loc, Bibi, așa. Bravo. Mamă, ce face bazetele ăla. E gata. Olo, n-am văzut-o pe Shelly, vai de viața mea. Dar avem 2 spectatori și eu mă fac de râs. Vai de capul meu. Vai de capul meu. Vai de capul meu, uluitor meciul ăsta, n-am ce zice. Uluitor, pleacă de aici. Pleacă de aici să nu te mai văd. Pleacă, n-auzi, că sunt mai șmecher. Între ghirimele. Le. Ce frumoase sunt ghirimelele. Hai că le-am cu rima. Bine, bă! Da, Cordeliuse, da, măcuțu. Vai de capul lui. Vai de capul lui de Cordelius obosit. Cordelius obosit. Deci, efectiv, nu mai am glas. Bun. Mi s-a și subțiat vocea, mi s-a făcut praf. Acum mi-a revenit vocea. Toți sunt puțin răgușit, dar mi-a revenit vocea cât de cât față de cum eram înainte. Mi-am revenit. Hai să vedem ce face Sergiu ăsta, care văd că nu prea are act de viața lui, adică pe el nu prea interesează că trăiește pe lumea asta sau ceva, pe lumea asta de Brawl Stars, gen. Ăsta nu înțeleg ce încearcă să facă, să fugă sau habar n-am ce vrea să facă, dar nu știu ce face, dar mă rog, nici nu cred că o să iasă schema lui sau mă rog, ce vrea să facă acolo, prostia aia ce vrea să facă el. Ăsta crede că poate să-și dea ultima ta pe mine 100%. Crede că dacă vine eu pe ei nu-i ba sau ce, aolo. Ba chiar m-a bătut. Sergi, eu zic să te potolești. Sergi? Ce faci, tată? Îmi scad 9 trofee, bă. Haide, mă, frate. Ok, hai să schimbăm puțin brawlerul și tot în trofee mai vreau să joc, pentru că sunt profesionist. Față. Cap. Ok? Ok? Da. Ok? Da. Deci e ok. Bun. SpongeBob, pantaloni chiloțați. Ce ai chilotes? Îmi dai mie... mie îmi dai dislike. Hai că dislike dacă mi-a dat like. Sunt... you like me? You like me? You like me? You like me? Eu te bat, uite, am șlapul în mână. Îți dau cu șlapul în mână. Eu nu like you. I don't... I am speak Romanian and... what? Nu mă duc pe ei că e jale. Nu mă duc pe ei că e jale mare cu salam, gen. Jale de-aia împuțită, ca să zic eu așa. Bă, da, Shelly asta... da. Shelly asta... măcar gândește cu cine se pune. Aparent nu. Nu. Da. Nu. Bă, deci nu știu ce am. Deci sunt pus pe întrebări. Nu. Da. Ce? Salut cuțu. Ai de viața mea. Ai de viața mea. Că ajungem în minutul 200 din clip și noi murim. Da. Ok, salutare. Și bine te-am găsit și bine te-am omorât. Gen, omorât rău. Bă, dar ia gata, mă, frate. Gata cu joc. Bazete. Buzete. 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 Buzete, frate. Cam atât cu acest episod. Dacă v-a plăcut, dați un mare like. Eu am fost Ianis 28. Da, cred că Ianis 28 am fost. Iar noi ne auzim următorul clip. Hai, pa, pa.